Eu sunt de Psycho alături de Mari. Salut! Și ne jucăm Minecraft. În episodul trecut am găsit și noi diamond în mină, bă. Da, o să postăm, cred că mâine sau astăzi. Mâine. Și vă arăt și vouă că am găsit fucking diamond. Episodul ăsta o să apară înaintea lui. Bă, ce facem, bă, cu 12 lapis? Și 14 redstone? Cu lapisul, da, dar n-avem carte de enchant. Da, exact. Bă, nimic n-avem, bă, nici noi n-avem nici șei de cai, nici nimic. Păi de ce faci, frate, de cai? Trebuie să le dai și de mâncare și să faci și lead, să-i tragi după tine. Da. Nu uitați să apăsați voi butonul de like. Ziua și Cred să că dea like. ați apăsat deja. Da. Vă mulțumesc pentru cei 30 de abonați. Da. Care printre acelea sunt Ce? ce vrem să zic, vreo câteva comentarii urâte. Care mă? A, la promovarea aia. Da. Dar nu-i bai, totuși sunt 30 de abonați. A vrut să mă las într-un timp, dar mi-a zis Mari să nu mă las. Când aveam 28 de abonați și le-am zis, bă, dacă azi nu fac 30 de abonați, nu mai fac nimic. Păi așa Dar ai făcut. În seara aia ai făcut, că m-am uitat eu și erau 30 de abonați. Păi am făcut și m-am mai lăsat. Că dacă nu aveam până la 12 noaptea 30 de abonați, mă lăsam. Tu mai ai mai iteme? Da. Le mai ai până de și stai așa. Îmi dai, bă, și mie. Îmi mai dai și mie iron să fac și o căscuță? Păi de cât ai nevoie? Păi am 3. Hai că-ți dau și trebuie să-mi fac și eu. Uite, bă, că acum mi-arată pickaxe-ul și toporul. Da, Iron, doar Bă, pickaxe. până acum nu mai de crash, văd. De ce foarte ok. Bă, stați că am uitat să dau pe difficulty normal. Easy. Normal. For whole keep that. Mapa. Mai trebuie și bătuși. Cât ai, mă? Am 3. Și cât este 5. Mă, nu ne mai trebuie furnalul, duc în casa cealaltă. Eu sunt cel mai bun. Tu ești, mă? Da. Pentru ce-mi trece pe cap. Bă, tu e sigur că pus așa iron? Da. A, da. Ba, nu-l pusăși. Ba, îl pus aici. Vine băncoa că-ți dă eu și cască și dacă vrei și chestplate. Nu, chestplate-ul l-a spus. Stai, nu veni încă, că mi ălea. Ce? Cam itemele, stai ca în chestul. Moriș? Nu. Că mie itemele că încă jură pe jos, cum mi le craftai. Cam inventarul ăsta full, nu mai dă prostii. Aruncă-le în lac. Mamă, ce bucuros sunt când văd sabia asta de diamond. Ha. Oare ce-o face Teo? Mai filmează sau? Nu știu. Vino. Ia, bă. Ce mă asta? A, cască. Îți dau și botoși. Cel mai bun și fac. Dacă chestplate-ul am de col. Și lasă așa de ora. Tot. Lumea? Îmi făcui arc și am și 4 săgeți. Ia, poate să fac pentru producții criminale. Tot. Leona misie. Hai, bă, serios. Eu am... Câte Alba părți am băut? House. Bă, când ce vlog ăsta din tavanul se miște și pereții dacă vrei să iasă banul. Păi nu,
Stai mă așa, câte pânze am eu? 3 trebuie. Am 2. Fighter. Lasă-mă, dă-le. Vino acolo că-ți mai dau eu 2. Ai? Da. Dar n-am săgeți. Dă-le naiba, vino acolo. Că ia, sparge-le după jos. Le vezi? Ăștia în drept. Da. Check, mi se zice în limba haos. Am venit la microfon ca să iasă haos. Pot să fac block of iron. Da, nu-l face eu. Ia bă, și tu ce spray să fii tu full iron. Îți place gold, mă. Și E slab. taci. El e de părere că goldul îi place foarte mult și ar vrea să-ți facă full gold dacă ar putea. Mai taci. N-ai vrea? Bă, nu. Un gold nu. Dacă ce spray vreau de gold? Eu aș vrea să am totul diamond, adică pui mei. Decât știi cum stă bine la orice skin de Minecraft? Cu chestplate-ul și pantalonii de diamond și cu casca și cu botoșii de iron. Și e bine stă? Sau botoșii și casca de gold. Stă șmecher. Aplauze pentru producții. Toate. Bă, nu știu că mai facem noi o casă sau mai facem. Bă, da, facem vina de aia. Cred că o să o facem off camera, bă. Da. Că na, e mult de făcut. Și da, și cred că nu o să ajungă 10 minute. O să o vedeți voi în episodul de mâine. Sau poate mai fac unul. O să fac o... Bă, îmi fac compas. Ce, bă? Ce să faci, mă? Bun, am revenit. Vrei tu una? Nu. Hai, bă, să ne culcăm. Hai în casa noastră care am făcut-o Păi mai e bun. cu zi, vă da. Păi să faci seara, până unde mă Uite că te văd. Hai, bă, că mai crescu, s-a făcut ăla câteva în fermă. E bine. Wow. Tu unde te duci? La casa aia să mă culc. La aia de la îndepărtare? Da. Aplauze pentru culcași? producții criminale, da, tu? Da. Bă, eu nu vreau să mi se spargă sabia asta niciodată. Păi nu trebuie să postezi, doar cum se merge alea. Crashing? Nu. Da. De fapt nu știu. Bă, Intri iar, nu-i bai. da, bă, odată pe 5 minute. Nu. E bine. Stai, nu intra încă. Să facă zi. Hai, mă. Stai că nu e. Nu e? A, cum spunează în casă. Fac, bă, dar greu, bă, ce n-ai, bă? Hai că eu mă culcai. Bă, nu vreau să facă zi. A, gata. Aplauze pentru producții criminale. Tot. Lumea mâinile în aer, mise special în Bauhaus. O, băgă niște flow ca să tingă tavanul, să se mice și pereții dacă vrei să iasă bani. Aici am făcut eu cu el o fel de mină casă, care e super șmecher. Tu. Unde? E șmecheră, bă, să o decorăm. Îmi place. O, crescut grădina. Băgă niște flow ca să tingă tavanul, să se mice și pereții. Creeper. Bubui. Fix lângă grădină. Bă, frate. Să strică grădina? Da. Bă, dar nu ești atent deloc, bă. Îl văzi fix când era în spatele meu. Mamă, cum fac la lui. Cum mai faci până aia? Nu mai avem nici dirt. 20 de dirt. Vai de el, nu e atent deloc și el.
Și are și sabie de diamond. Bine că nu muri. Nu mor, că armură. Nu-mi lua și mie două vieți. Ai și tu mâncare, bă? Nu. Îmi scad hunger-ul. Logic. Tot. Unde te duci, mă? A, da, e de. Mă duc să mă iau chesturi de mâncare. Toate chesturile. Nu e niciun chest mâncare. Trebuie să strângem o tonă un steak de mâncare, bă. Și Ron 32, eu 32 tu. Bă, și văzusem, bă, o sumă de porci. Crezi că am eu mâncare? Da. Păi și acum îi văd. A, uite, am o carne. Vezi că acum oaia îți dă mâncare. Știu. Uite că văd una în fața ta. Bă, Da, bă. puiul ăsta. Nu-l omoră. Îl omorâși? Ce? Puiul ăla care l-a Nu, luat. mă, nu. Da. Dar carnea aia de pui care o mâncai, cred că îmi dete poison. Păi da, se poate să fie stricat. Dacă îmi filmezi, nu. Nu știu, dar trebuie să mă duc să iau apă, că stricai ferma. Bă, Golden Apple-urile sunt cele mai bune. Da, îți dă viață. Da, aur. Dacă ai Golden Apple, nu mai mori. Și la PvP e bun. Și la toate. Uite, o, că găsi săgeată. Uite, găsi și oaie și porc. Aha, mie. Aha, miniez. Ce level ai? După ce facem asta, închei și eu episodul aici. Ce să facem, mă? Agrăvina? Da. O reparare, noi nu-i băi. Bă, da, aveți clipul ăla. Dacă te omora. Nu mă omoram, dacă n-aveam armură, mă omoram. Bă, creeperii mi se par și mai naiba pe jocul ăsta, să-mi bag cele. Așa. A vrut să arăt data de tăia frunze, mă? Da, bă. Și ce lucruri cu ea? Sidurile cine le luă? Că ne trebuie siduri iar. Eu am 6. Bine, aș plantează. Eu am 9. Iau. Îi zic eu ceva după ce se termină episodul ăsta. Bine, hai că să-l închid aici. Hai că las așa acoperim după aia. Bun, și cam atât a fost cu acest episod de Minecraft ca băieții. Bă, mă, ce să casele? Hai, bă, că filmăm de 6 minute. A, mai filmăm? Mai filmăm. Ne pare rău că a fost o mică eroare. Eroare de sistem. Da, te caut cu Știi să vii după ea? Da, Păi tu unde plecași, mă? să o omor. Acum sunt acasă deja. E bună, bă, busola aia. Am 2. Am 7 siguri. De la un moment dat. Un cal. La îndepărtare. Eu l omor. O, m-a rămas cu 3 siguri. Să mă ia pe aceea. Eu mor cu găina asta noastră. Ce? Milka, cum să o cheme? Murga. Murga. Murgu, bă.